Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună fursec uriaș cu ciocolată, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 200 de grame de picături de ciocolată, o lingură de esență de vanilie cu notă de unt, 150 de grame de făină, 150 de grame de unt la temperatura camerei, 50 de grame de zahăr alb tos, 100 de grame de zahăr brun, un ou, o jumătate de linguriță de bicarbonat de sodiu și foarte puțină sare. Pentru început, vom amesteca untul la temperatura camerei, este unt cu 80% grăsime, cu zahărul alb și cu cel brun. Eu am folosit zahăr de cocos, dar puteți folosi orice fel de zahăr brun aveți în casă. Voi amesteca foarte bine totul, astfel încât untul să devină cremos. Când amestecul a devenit cremos, putem adăuga oul la temperatura camerei și el și esența de vanilie cu notă de unt de la Coseli pentru și mai multă aromă de unt. Încorporăm foarte bine totul și putem adăuga făina, sarea, bicarbonatul de sodiu și picăturile de ciocolată. Păstrăm doar câteva pentru a decora fursecul la final. Dacă nu aveți picături de ciocolată, puteți folosi ciocolată la tabletă pe care să o tăiați în bucăți mici. Încorporăm și aceste ingrediente. Iar compoziția pentru fursec este gata. O transferăm într-o tigaie de fontă. Și o nivelăm foarte bine. Dacă nu aveți o tigaie de fontă, puteți folosi și o tavă rotundă cu diametrul de 26 de cm. Decorăm cu picăturile de ciocolată pe care le-am păstrat și voi da fursecul la cuptor în cuptorul preîncălzit la 175 de grade pentru aproximativ 25 de minute. Fursecul s-a copt, în acest stadiu îl puteți servi direct călduț din această tigaie cu o linguriță, iar dacă vreți să-l tăiați, va trebui să așteptați să ajungă la temperatura camerei, așa că asta voi face și eu, îl voi lăsa să ajungă la temperatura camerei, apoi îl pot tăia și îl pot servi. Fursecul uriaș s-a răcit, așa că am putut să-l feliez, eu l-am tăiat ca pe pizza, arată absolut minunat și miroase foarte bine. Ceea ce îmi place la el este faptul că este moale și lipicios în interior și că este foarte gustos. Sper din suflet să încercați și voi această rețetă simplă și delicioasă și să vă bucurați de ea împreună cu cei dragi. La revedere!